Nu se schimbă nimic la noua casă în 2024. La locuințele al căror preț este de maxim 70.000 de euro, avansul rămâne de 5%, însemnând că valoarea creditului va fi de 66.500 de euro, valoarea acordată de bănci în monedă lei. Locuințele al căror preț maxim este de 140.000 de euro, avansul va fi de 15%, ceea ce înseamnă un credit de 85% din preț, adică de 119.000 de euro acordat de bănci în lei. Dobânda nu se schimbă nici în 2024 și rămâne variabilă în funcție de IRCC plus 2%. De ce trebuie să ții cont? Depozitul colateral de 3 rate de dobândă, comisionul anual de garantare către FNGCIMM, adică către stat, de 0,3% calculat anual la sold, evaluarea imobilului, asigurarea imobilului part și cea suplimentară făcută la valoarea de piață a imobilului și de taxele notariale. Iar în videoul următor o să vă spun de ce consider că Noua Casă este un program demodat, ca să fiu blând cu descrierea actuală, în sensul că nu mai servește nevoilor clientului începând cu anul 2023. Dă un like, aștept comentarii și întrebări și o să-ți răspund cât se poate de repede. Nu uita să alegi cu mintea creditul tău, informează-te temeinic, pune întrebări, lasă zvonurile și hai să discutăm dacă vrei să ușurezi drumul tău către accesarea creditului și achiziția imobilului. Pe data viitoare